Nu știu ce denumire are asta. Mă rog, un mini ferestrău. L-am cumpărat acum 3 ani pentru așa ceva. De tăiat, taie așa cum se vede. Taie relativ încet și tăietura e... Nu taie foarte repede, taie așa încet cum se vede și tăietura nu e foarte netedă. E destul de... rămâne, mă rog, destul de aspru aici, dar pomul se vindecă, nu asta ar fi problema. L-am folosit acum 2 ani. Toată primăvara l-am folosit. Mi-a venit cu un singur acumulator. De nu știu câți amperi are ăsta, 2,5 amperi scrie aici, dar nu știu cum am socotit de amperi ăștia. În fine, deci mă ținea o zi întreagă, asta însemnând cu 2 acumulatori, poate 60-70 de tăieturi mai groase decât asta ce am tăiat eu acum aici de probă. Sunt în unele poziții unde se poate tăia mai ușor cu ăsta decât cu ferestrăul. Mă rog, mai ușor pentru mine dacă sunt obosit. Și pentru asta l-am luat. L-am folosit, la sfârșit s-a rupt până la urmă lanțul la pânza asta și anul trecut nu l-am mai folosit pentru că e destul de scumpă. Lama vine cu tot cu lanț și costă în jur de 100 de lei și nu l-am folosit, a stat pe acolo. Mă rog, acumulatorii nu i-am pus într-adevăr la încărcat, dar anul ăsta am cumpărat 2 lame cu totul așa și am zis hai să-l folosesc, să stă acolo, să nu stea degeaba. Și, surpriză, ce să vezi, un acumulator defect complet, celălalt ține 20 de tăieturi. Motivul pentru care sunt defecți este că elementii dinăuntru i-au pus de proastă calitate. De asta sunt defecți acumulatorii, adică, mă rog, defect. Nu țin curent. Nu accept acumulatorii ăștia alți, deci nu intră aici. Asta e de la scule albastre, care ar fi, au împărțit în 2 categorii. Sculele 12 V, nu știu pentru ce firma Bosch a făcut așa ceva. Deci, sculele verzi au acumulatorii lor, sculele albastre vin cu acumulatorii lor. Acumulatorii au murit în 3 ani, așa ceva n-am mai întâlnit. Am scule care au peste 10 ani deja, cu acumulatori. A apărut prima dată când au apărut acumulatorii cu litiu. Și au stat și prin garaj, în frig, și neîncărcați, și cum vrei. Și n-am avut asemenea probleme. Prima oară, acum mi s-a întâmplat așa ceva. Despre sculă nu am ce să spun. E bună că era, nu mă așteptam să fie drujbă sau să taie nu știu ce fel. Este așa cum este, de tăiat nu am ce să obiectez în privința ei. Cât e de fiabilă, de fapt și n-am folosit-o enorm de mult, un singur sezon cât am folosit-o. Na, ăstea nu țin. Lamele astea, poți să tai eu sub 1000 de tăieturi faci cu ele, ceea ce na, poate părea mult, puțin, fiecare cum consideră, dar acumulatorii sunt amândoi sunt defecți. Deci unul nu ține curent practic deloc, nu pot să fac nicio tăietură, celălalt fac câteva tăieturi, mai mult de 10, 20, ceva de genul ăsta. Acum ar trebui să cumpăr alți acumulatori pentru ea, ceea ce mi se pare firmă serioasă, ar trebui să fie cel puțin teoretic așa. Și apar surprize și nu numai la scule făcute pe vapor, apar surprize și la alții.